He, salutare lume, sunt Luca și bine v-am găsit la un nou episod de CS16 de pe această serie. De asta suntem singuri. Ne-am luat skin-uri la arme. Am puțin lag. Rapperul Ilie. Îmi place boy knife-ul ăsta. Am puțin am lag deoarece sunt texturile. Dacă nu știți, eu sunt John Cena. Acum încerc să fiu, nu știu unde să dau cu grenada. Acum. Ole cu noi. N-ai că e rip. N-am postat de mult. Știu, e rip canal. Ha. Ionuț. Mamă. My name is John Cena. Ok, văd că au de Kraken băieții. What? Mă rog, am deja 5 cu 2. Bun, bravo, Luca. Ok. Adică ador boy knife-ul. Mă, n-am și cocau. Și să lăsați în comentarii cum pot să schimb, vă rog, cum să schimb arma din mâna stângă în mâna dreaptă. Că numai asta vreau. Am mult joc cu M4. Hai să luăm pe sus. Bă, și unul sus. Ah! Bă, dar l-am șters cu grenada aia, cred. Putem să ne uităm la ei? A, nu. Damn, son. Mamă, cum de nu zel. Ok. În momentul să trec sfaturi. What the fuck, ce făcut mă ăla? Nu, what? Bă, scuze pe server, ești proști? Bă, mi-au frate în patru, mă. Damn, son. Look. Ce-a fost aia? Nu, trebuia să fac spray-ul. Boy knife. Nu. Băi, stă el acolo, camperul. Ok. 110 la 116. Ui. Nu. Trebuie să ajung la rampă, trebuie să ajung la rampă. I believe I can fly.
JMK. Demsan. Hai să la Dems. Nu mă rog pe Demsan. Mamă, ce prost e Lilianma. Lama. Andy Andrei. Unde-i Siringa? Să mai bută ca ultimul bută. Mamă, ați văzut cum a trage și mine încărca Andy Andrei. Mamă, să moră cum trage Damson. Mamă, morți pe Andrei. În sfârșit, în care e breat. Mamă, ce de atât. Nu știu, bă, dar eu vreau, vă rog, ziceți-mi cum să schimb toți morții, mătii. Cum să schimb din mâna stângă în mâna dreaptă. Am luat, fraiere! Mamă, ce prost. S-a murit? Ce să mai aici? Vezi că mi-a la spate. Bă, 98! 98, mă! Să mor eu când am dat 98. Ai, nu merge, în Counter-Strike nu merge să copiați. Voi mi-ați furat-o? Eu o vorbea voastră. Ce fraier. Hopa! Așa se joacă. Woo! Nu! Aud pe unii. Îi văd. Fă jos, go! Melee, easy peasy. Este... M4. Mama, Andrei. Așa el. Dă-te, rog, să nu mă fi văzut. Mamă. What? What? Unde era, mă? Acolo era. Fuck. De un pe pagina pe sus îmi bate. Nu! Uite că poate să tragă prin cutii. Uite, mă, gică. Damn, fuck you. No swear. Ok. Dacă vreți să jucați alături de mine, o să vă las serverul în descriere. Și sperau Boastigul la 100% și pe Vrăricu. Ei sunt prieteni cu mine, foarte buni. Adică sunt colegi, ne știm de 4 ani. Mamă, ce face John Cena? Mamă, ce mi-a dat lui John Cena? Mai, ia fiți atenți. Să fii atent ce face John Cena. Nu.
Fuck you. My name is John Cena. Mamă, ce-a făcut John Cena? Băi, da. Cam atât și cu acest episod. Eu am văzut că dacă vă plăcut, dați pe butonul like și noi ne revedem data viitoare. Bye, bye.